Te salut cu drag, numele meu este Mădălina și mă bucur tare mult că ți-ai făcut timp să vizionezi acest scurt material în care îți voi povesti despre această activitate extraordinară care mi-a adus un venit de peste 1000 de euro lunar, lucrând de acasă de pe un telefon, fiind alături de copiii mei, o mămică prezentă 100%. De început dăm voie puțin să ne cunoaștem, să mă prezint, iar apoi am să-ți explic despre ce este vorba și ce ar trebui să faci tu. Prin 2017 am început pe acest drum total necunoscut pentru mine. Eram o persoană timidă, introvertită, nu cunoșteam absolut nimic, nu postam pe rețelele de socializare, nu eram o persoană super activă, dar am crezut în nebunia mea și aceea de a fi o mamă prezentă în viața copilului meu. Nu mai îmi doream să mă întorc la locul de muncă, acela fiind ca și o spătăriță care îmi răpea foarte mult timp. Nu mai aveam timp nici de cei dragi, dar nici de mine. Așa că am decis să pornesc pe acest drum, unde nu am avut susținere din partea nimănui, nici măcar din partea soțului, aveam doar 200 de prieteni în lista mea pe Facebook, dar am pornit hotărâtă și am decis să fiu învățată pas cu pas și să pun în practică. Ei bine, în 2017 am cunoscut o nouă companie, compania Snap, o companie italiană care promovează produse pentru frumusețe și bunăstare. Avem peste 300 de produse în magazinul nostru online, începând de la controlul greutății, suplimente, îngrijire pentru păr, pentru ten, parfumuri, cafea, gama sportivă și așa mai departe. Le vei cunoaște tu pe parcurs oricum și vei vedea câte produse minunate avem în magazinul nostru online. Această companie activează în 38 de țări momentan, ceea ce înseamnă că tu poți avea clienți din orice colțișor al lumii, indiferent în țara în care tu te afli. Eu mă aflu în Anglia, dar am clienți și colaboratori de peste tot, România, Franța, Germania, Italia, Spania, în toate cele 38 de țări. Bun, acum te întrebi, bine, dar ce trebuie să fac eu? Ei bine, parte din misiunea noastră este să împărtășim cu alte persoane beneficiile produselor și a business-ului. Putem ajuta încă de la început atât persoanele care vor să slăbească, să se remodeleze sau să-și rezolve o anumită probleme cu părul, cu tenul sau vor un parfum, cât poți ajuta și pe partea de business să înscrii persoane în echipa ta, să-ți construiești o rețea de colaboratori, de unde evident vei avea un alt comision. Noi suntem plătiți atât din vânzări cât și din construirea de rețea. Aici totul depinde de tine, cum vrei să pornești și cum vrei să generezi un venit. Și evident mai sunt și alte bonusuri, este un plan bine pus la punct, un plan de câștig în care tu poți avea niște venituri extraordinare dacă pui în practică tot ceea ce te voi învăța pas cu pas. Un alt aspect foarte important este să fii constantă. Odată ce decizi să intri în această activitate, trebuie să fii prezentă zilnic pe rețelele de socializare. Gândește-te ca și cum ți-ai deschide un magazin. Ai fi zilnic acolo, ai începe să faci totul cât mai frumos, să creezi un ambient foarte plăcut oamenilor care intră în magazinul tău sau pur și simplu azi îl deschizi și apoi mai revii peste o săptămână. Ei bine, cam așa și cu jobul online. Trebuie să fii constantă, trebuie să-ți creezi o credibilitate, oamenii să te vadă că tu ți-ai jobul în serios și muncești cu seriozitate. Nu-ți face griji că vei fi învățată oricum pas cu pas. Vei avea acces la chaturi de formare, la grupuri de formare, iar eu voi fi aici prezentă pentru tine să te învăț tot ce trebuie să faci. Tot ce am nevoie de la tine este să fii decisă că vrei să înveți, vrei să te lași învățată, iar eu te voi lua de mânuță și îți voi arăta totul în detaliu. Că nu trebuie să-ți faci stocuri de produse, nu trebuie să depui tu colete la poștă, nu trebuie să strângi tu banii sau să mergi cu catalogul din poartă în poartă. Avem un sistem atât de bine pus la punct încât compania se ocupă de livrarea coletului, iar clientul plătește direct către companie. Bun! Dacă ești decisă să începi această activitate, primul pas este să facem înscrierea ca și distribuitor, unde vei avea un magazin personalizat cu numele tău. De acolo vei gestiona absolut tot ce ține de înscrieri, comision, puncte și așa mai departe. Înscrierea este gratuită, însă compania îți pune la dispoziție o reducere de 35% la prima ta comandă. Așa că pasul al doilea după ce ai făcut înscrierea este să-ți plasezi prima ta comandă, produsele pe care tu vrei să le testezi de început pentru a-ți face o idee despre ceea ce urmează să promovezi. Este foarte important ca tu să ai încredere în aceste produse și să știi ce recomanzi pe mai departe.
Și totodată încep să te promovezi cu produsele pe care tu le-ai achiziționat de orice sumă. Deci investiția este de cât dorești tu, ca o paranteză, da? Și încep să te afișezi. De ce folosești produsul, cum îl administrezi, cum te ajută, ce simți în primele zile de la administrare. Vorbești despre experiența ta. Oamenii iubesc poveștile și sunt foarte atenți la detalii. Apoi te voi adăuga în chatul de suport, în grupul de formare și vom începe treaba, vom pune în practică, vom învăța și vom pune în practică împreună tot ce este necesar ca tu să duci acest business la succes și să aduci un venit din mediul online. Dacă ești pregătită și dispusă să pui în practică tot ceea ce te voi învăța, dă-mi un semn și vom face împreună înscrierea și prima ta comandă.